Esența seducției descoperă parfumul care spune o poveste. Nu este doar un parfum, este o întâlnire deosebită și elegantă între simțuri și suflet. O aromă care dezvăluie povestea ta fără să spui un cuvânt. Parfumul dulce pe care îl aleg nu este doar un miros, ci un moment de răsfăț pentru sufletul meu. Mi-aduce aminte de clipele în care viața avea un gust de fericire pură, de îmbrățișările calde și de bucuria lucrurilor mici. Îl folosesc pentru că mi oferă încredere, îmi pune zâmbetul pe buze și de fiecare dată când îl simt, parcă mi-amintește cine sunt cu adevărat. Îmi place să cred că fiecare persoană pe care o întâlnesc simte o parte din povestea mea atunci când acest parfum dulce îi ating simțurile. Cum aș descrie de fapt acest parfum? Puternic, pasional, îndrăzneț, captivant și seducător. Pentru cine ar fi potrivit acest parfum? Această aromă este exclusivă pentru femei, care iubesc aromele dulci și orientale. Potrivit pentru femei tinere și adulte, datorită combinației de note fructate și dulci, dar poate fi purtat de orice persoană cu gusturi similare. În ce sezon este cel mai bine folosit? Ideal pentru toamnă și iarnă, datorită caracterului său dulce, cald și intens, oferite notele de bază precum caramelul, ceara de albine și lemnul dulce. Aceste anotimpuri sunt ideale pentru astfel de arome, deoarece căldura și profunzimea lor completează perfect atmosfera mai răcoroasă. În zilele reci, notele gurmande și florale ies mai bine în evidență, dar și oferă o senzație de confort și eleganță. Este perfect pentru seară, evenimente speciale, cine romantice sau chiar sezonul rece, când notele dulci și calde sunt mai apreciate. Evenimente speciale, cine romantice. Aromele dulci și calde creează o atmosferă seducătoare și sofisticată. Petreceri sau evenimente de seară, notele intense sunt perfecte pentru a lăsa o impresie puternică. Ocazii formale, reuniuni de familie, parfumul transmite căldură și familiaritate. Evenimente profesionale, dacă se dorește o prezență remarcabilă, dar fără a fi prea opulent, aplicat discret, poate funcționa foarte bine. În sezonul rece, în aerul liber, plimbările de toamnă sau iarnă sunt un moment excelent, deoarece aromele dulci și lemnoase contrastează plăcut cu aerul dulce. Locurile intime și relaxante, întâlnirile la cafenele sau diferite locații, mirosul gurmand de caramel și ceară de albine creează o atmosferă cozy, perfectă pentru astfel de locuri. Teatru, operă sau concerte, notele elegante și rafinate vor completa perfect ambianța sofisticată. Pentru cine este potrivit? Mai exact, pentru ce fel de personalitate? Potrivit pentru o persoană carismatică, sofisticată, care iubește să se facă remarcată prin eleganță și stil.